Încheie și a reprezenta Blood and Glory. Este un joc foarte tare și am luat-o de la primul turneu. Da. Bine, eu eram mai încolo, mai sus. Am filmat cu 20 de minute. Nea, filmul e prea lung când am să-l postez. Am filmat cu 15 minute. Nea, filmul e prea lung. Acum încerc să filmez cu 10 minute. Așa. Mi-am luat o cască care îmi dă 700, nu știu cât HP. Și pot să mă bag cu ăștia de pe turnamentul 1. Mamă, bă, m-am ferit, băiatule, bă. Dai tu în mine. Dai tu în mine, bă, băiatule, bă, ia-ți-o, mă. Da, bă. Attack now, boom. Capam. Eu, da, eu. Cine suntem? Pisicile sălbatice. Cine suntem? Pisicile sălbatice. Da. Da, n-ai cum, mă, n-ai cască. Că-ar fi aia cască, m-aș bucura, dar nu e. Și anume. Ma. Ma. Buș! Ți-am dat-o! Cu ciocanul nu, dar nu știu cum poate să-l ține. Ea nu mai intră în mână. E prea greu. Mi se renovează camera acum. Dacă o să auziți țipături sau băbuituri, e de la camera. Se renovează camera unde stau în camera. Așa. Trebuia să-ți dai în piept așa. Bam. Hai, mă, fraier. Bă, eu n-am dat în tine. Dai tu mie. Bă, hai să fim serioși. Hai tu arma mea. Nu fac. Bun, fraiere. Că-bam, că-bum. Ești pregătit? De fapt, sunt pregătit să salvez planeta. De fapt, turneul. Bine, dar acum cred că sunt la lumea a doua. Da, turneu la al doilea. Așa. Al treilea e super simplu. Mie simplu. Asta mie cel mai simplu. Ia de aici. Bă, vrei tu să dai în mine? Îmi place fața lui. Nu. Bă, frate, dar ferește-te! Apasă-te, ferești și nu te... Nu! Că cam... Bă, fraierul Polobu. Du-te încolo de fraierul Polobu. Bă, dar pune-mă scutul!
Technoma! Naibii. Dai tu în mine, bă. Băi, scutul meu apără lovituri grele. Yay! Vreau să-mi iau o armură de 9200. Cred că atât costă. Da, cred că termină asta. Și mai termin încă turneul Lipă. Că am ajuns pe la, nu știu, un spartan de la Han. Cu un cap de spartan. Ești praf. Ești praf. Ăsta-i praful, deci. Hânjunghi. Hânjunghi. Technoma. Bum, mi-ai dat una? Mai ai vrut una? Dar v-am spus că dacă se aude ceva, se aude, mi se renovează camera. Bum! Headshot! Ne-am dat cu ăla în gură, așa, buș! Ăsta-i ce mai jur. E cel mai slab ăsta. Și că are și armură bună, rău armură. Cred că m-ar bătea și pe mine oricine dacă aș avea armura aia. Bă, dar mă dau eu în partea în care dă... Nu! Bă! E Techno, mă? Spurcate. Mi-am dat una în cap. Bam! Mai dă una să vezi. Nu fac. V-am spus că se aude ceva. Mă, ce era să nu-mi pun scutul? Ce pula mea să aude? Bum! Da și să aude așa. Mine s-o renova camera mea, dar nu se renovează asta. Probabil o fi pune ceva. Pipiriti. Cu ceva. Nu știu cu ce. Pe ăsta n-am putut eu să-l bat. Dar l-am bătut până la urmă. Mi-am folosit o grămadă de licori. Bam. Asta nu aperi. Nu aperi niciodată pe asta. Trebuie să te duci unde dă. Capun, fraiere. Ți s-a dus gloria. I am glorious. Bă, tu dai mine, mă, mânca-te-ar tata să te mănânce. Bă, tu dai în mine, mă, bă. Ne întâlnim la anul când o ia pe și tu mai multă forță. Pune, Nică. Bum. Bam! Țapă, fraiere! Bam!
Ultimul mi s-a părut cel mai ușor de bătut, deci cel mai ușor. Nu știu de cum le-or pune ei așa, dar ultimul e cel mai ușor de bătut. Uite-mă, ăsta are o singură lovitură specială. Își bagă coasa aia în pământ și după aia dă în tine copișorul. Asta e spartan. Bam. Și îmi place faza că el nu poate... Aha, ce... Bam. Și asta oare. Doi, mă! Am filmat 11 minute! Sper să ne lase. N-am. Ca mi-ai corză, nu mănânci. Moarte te-a profit! Bine, eu sunt Ghege și vă salut! V-am pupat pe portofel!